poate fi iertat. Petru a spus de 7 ori, dar tu ești învățător. Domnul meu, de câte ori eu pot să iert? Petru a spus de 7 ori, dar tu ești învățător. Domnul meu, de câte ori eu pot să iert? 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7 a spus Iisus. Cu toți să vă iertați, de aceea sunteți frați, cât trăiți pe acest pământ să vă iertați. Cu toți să vă iertați, de aceea sunteți frați, cât trăiți pe acest pământ să vă iertați. 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7 a spus Iisus. 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7 a spus Iisus. Atunci Domnul Iisus lui Petru i-a spus: să ierți până la 7 ori nu e de ajuns. Dacă vrei ca să trăiești, moștenire să primești, roagă-te lui Dumnezeu să poți să ierți. Dacă vrei ca să trăiești, moștenire să primești, roagă-te lui Dumnezeu să poți să ierți. 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7 a spus Iisus. Cu toți să vă iertați, de aceea sunteți frați, cât trăiți pe acest pământ să vă iertați. Cu toți să vă iertați, de aceea sunteți frați, cât trăiți pe acest pământ să vă iertați. 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7 a spus Iisus. 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7 a spus Iisus. Domnul meu, de câte ori eu pot să iert, de vrăjmașii mei să pot să-i împăciuiesc. Doresc să pot să iert și cu tine să trăiesc. Domnul meu, de câte ori eu pot să iert, doresc să pot să iert și cu tine să trăiesc. Domnul meu, de câte ori eu pot să iert. 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7 a spus Iisus. Cu toți să vă iertați, de aceea sunteți frați, cât trăiți pe acest pământ să vă iertați. Cu toți să vă iertați, de aceea sunteți frați, cât trăiți pe acest pământ să vă iertați. 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7 a spus Iisus. 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7, 70 de ori câte 7 a spus Iisus.